zacuscă de ghete. Eu ți-o garantez. Dacă respecti rețeta și nu-ți iese, eu îți trimit ingredientele pentru noua ta zacuscă de ghete. Mamă cum miroase! Mamă cum miroase! Wow! Wow, wow, wow! E chiar mai bună! Iarna aceasta o să fie cu desfăț. Ești un pic picantă, wow! Dar ce fain se simt toate. Auzi? Și ce mișto e? Foarte fain! Păi da, Constantin mănâncă, mănâncă de zor și văd că îi place tare mult zacusca, mai ales asta făcută de mine. Nu știu ce l-o fi apucat, dar tare m-a încansăturat. Văd că toamna asta e lungă și plină de zacuscă, așa că mi-a mai ordonat una. Mi-a zis să fac zacuscă cu ghebe. Și iată-mă, din nou cu ele făcute, din nou cu ele pregătite pentru zacusca de ghebe. Da, dragilor, facem zacuscă de ghebe, iar toate ingredientele astea cu cantități, cu tot ce trebuie, le găsiți acolo jos în descriere. Dați click pe titlu, desfășurați, uitați-vă acolo și le găsiți fără nicio problemă. Acum, hai să vă arăt pas cu pas cum fac eu zacusca de ghebe. Apoi, ce credeți? Toate zacuștele se fac la fel? Ce dacă ai ceapă, morcov și gogoșar, toate sunt la fel? Ei bine, mai contează și tehnica de gătire. Nu că e o tehnică profesionistă, dar e una din bătrâni, aia care se știa. Metoda asta a fost testată de sute de ori și cred că își merită locul printre rețete. Așa că haideți să vă arăt cum prepară a mea soacră zacusca de ghebe. Mă rog, cu mici particularități pentru că am intervenit și eu. Așa că n-ai ce să-i faci. Eu centrez, eu dau cu capul. Pofticioșor, am aici 500 de ml de ulei. L-am redus la maxim. De ce? Pentru că e scump uleiul. Evident, pun aici în oală. Stoarce bine bolul să nu rămână nicio picătură. La cât costă acum uleiul, nu te văd bine. Sau nu mă văd bine. Dau drumul la foc. Am aici câteva frunzulițe de dafin. Am să pun vreo 3-4 frunzulițe. Am aici o căpățână de usturoi pe care am tocat-o, să spunem, mărunt. Am să pun cât iau cu 3, 4, 5 degete, pun aici. Dintr-o lingură și jumătate de piper, am să pun aici jumătate de lingură. Iar din 3 linguri de sare, am să pun o lingură și jumătate. De ce fac așa? Ei bine, hai să o luăm cu începutul. Avem usturoi, dafin și piper, sunt pentru aromă. Iar sarea este pentru a înmuia ușor căpița asta de gogoșar. Că am aici 5 kg de gogoșar pe care vreau să-i trag mai întâi sau să-i sotez în acest ulei. Așa că hai cu gogoșare în oală. Hai! Ia câtă sunt cu ei aici? Sunt cu ei aici. Vedeți ce ușor se face zacusca? Ia ca așa, cât ai ciocnit din degete. Iau și amestec din când în când. Și stați liniștit, vor scădea. În momentul în care vor da de căldură și de ulei, o să vedeți și voi că vor scădea. Dar dacă te întreb de ce procedezi așa, ei bine, pentru că egal aromă. Da, vrem să facem o zacuscă aromată. Și asta este o tehnică foarte bună pentru a obține acest lucru. Clar, nu am să te contrazic dacă vei proceda altfel. Vorba aia, câte bordeie, atâtea obiceie. Puteți pune și gogoșari copți pe care i-ați curățat și apoi dați prin mașină. Puteți da chiar și gogoșare prin mașină și apoi să-i sotați împreună cu celelalte legume. Puteți face în toate felurile. Însă eu așa am învățat, de la soacră mea. Așa că fii cu băgare de seamă și întreabă-ți și tu soacra dacă cumva procedează la fel cu zacusca de ghebe. Hai să continuăm. Am uitat să spun, am să las undeva la 15-20 de minute să se înmoaie acest gogoșar. După care rămâi alături de mine și ai să vezi cum procedez. Ia uitați, pofticioșilor, ce frumos a scăzut. Exact cum v-am spus, dintr-o oală plină mai rămâne cu un sfert. Acum voi lua și voi strecura gogoșarul și continui cu restul de ingrediente. Cu grijă să nu mă frig, iau și-o pun aici. După cum vezi, am aici gogoșarii, am să-i las să se răcurească, pentru că vor fi dați prin mașina de tocat carne și imediat ce termin de dat gogoșarul prin mașină, nu rămâne altceva de făcut decât să unim toate ingredientele pentru zacuscă. Și gata, simpaticilor, cu gălăgia și gata și cu gogoșarul. Pun aici. Pentru un bărbat la cratiță e nemaipomenit. Eu sunt mulțumit. Mă bucur că ești alături de mine și încă nu te-ai plictisit de mașina de tocat carne, pentru că avem de dat în jur de 2 kg de ghebe. Am spus că 2 kg de ghebe pentru că atât cântăreau când erau înghețate. Da, am luat din rezerva de anul trecut pentru că ghebele de anul acesta încă nu au apărut. Dar când ghebele vor apărea, ei bine, din 6 kg de ghebe vei obține și tu în jur de 2 kg de astfel de ghebe. Dacă faci zacuscă de ghebe atunci când apar ghebele, ceea ce este și indicat de altfel, ei bine, curăță bine ciupercile, trage-le un clocot, lasă-le la scurs, lasă-le să se răcească și apoi cu ele în mașina de tocat carne. Asta e tot, nimic complicat, totul e simplu. Hai să dau ghebele prin mașină. Cu ghebele am terminat,
iau și le pun înapoi de unde au venit. Evident, dacă îți place zacusca de hrib, poți pune hrib. Dacă îți place zacusca de șampinio, pune șampinio. Ești liber să faci cum vrei această zacuscă. Până la urmă e o zacuscă de ciuperci. Pune ce-ți place ție. Acum, pofticioșor, am să-i dau tare cu ceapa. Am aici 2 kg de ceapă pe care am pregătit-o special pentru mașina de tocat carne. Unii dintre voi o să vă întrebați de ce dau eu ceapa prin mașina de tocat carne. Ei bine, dragilor, pentru că vreau. Și așa e scris în rețetă. Dacă ție îți place să tai la mână, n-ai decât. Eu prefer să o dau prin mașina de tocat carne pentru că e vorba de zacuscă. Dacă aș face tocană, cum de altfel am și făcut și o găsești aici sus la recomandări. Da, da, da. Dai click pe i-ul acela și găsești tocană de legume nemaipomenită. Tocană în care am tocat ceapa. Pentru că îi spune tocană. E vorba de tocătură. Iar când faci zacuscă, e bine, ești liber să faci cum vrei. Dar dacă vrei ca rețeta asta să fie garantată, fă ca mine. Ca să-ți iasă exact așa cum trebuie zacusca asta de ghebe. Hai să continuăm. Și gata și ceapa. Ați văzut ce simplu a fost, nici măcar n-am plâns. Dar acum că am terminat, mă simt obligat să vă spun și de ce am dat ceapa prin mașină. Ei bine, dragi pofticioși, ceapa dată prin mașină face un singur lucru. O mărunțește. Dar odată cu mărunțirea cepei, rezultă și ce? Apă. Adică zeamă. Zeamă de care noi vrem să scăpăm. Și de curând am înțeles și eu care e șmecheria. În loc să aștept 30-40 de minute să sotez ceapa, să se elimine bună parte din cantitatea de apă rezultată, ei bine, o doamnă simpatică, urmăritor de-al meu, a fost foarte atentă și mi-a dat o sugestie. Nu mi-a zis fa așa, ci mi-a dat o sugestie. Și îi mulțumesc pe această cale și cred că se știe și cine e. A, așa e. Și iată, pofticioșor, marea filozofie și cum scutești timp prețios la orice zacuscă. Dar acum mi-e și mai clar. Metoda asta cu datul cepei prin mașină este exact ce trebuie la zacuscă. Pentru că nu avem nevoie de exces de lichid și procedând așa, lucrurile sunt și mai simple. Hai să punem ceapa în strecurătoare și să o las câteva minute să se scurgă. Ia uitați aici câtă zeamă are. Ia, fiți atenți și voi. Ei bine, ca să eliminăm tot excesul ăsta de lichid, ar fi trebuit să sotăm ceapa atât de mult până când se elimină această apă. Și este o leacă. Nu trebuie să o storc sau ceva de genul, dar să scăpăm de o bună parte din lichid. Și dacă vei proceda așa, încă un beneficiu, și anume vei scăpa de gustul acela amar de care toată lumea spune că în momentul în care dai ceapa prin mașină, nu faci altceva decât să amărăști ceapa. Ei bine, dacă scurgi zeama, nu mai simți acel gust amar. Iată-te că am rezolvat toate efectele negative ale cepei în zacuscă. Fac puțină ordine și continuăm. Am aici aproximativ 2 kg de ciuperci mărunțite prin mașina de tocat carne. Le pun în tigaie și, așa cum am spus, zeama de gogoșari și ulei rezultată în urma gătirii gogoșarilor. O pun aici în tigaie. Iau și amestec. Și voi lăsa totul pe foc până când observ că uleiul începe să dea târcoale la ciuperci. Și o să vedeți cât de curând cum trebuie să arate. Acum, pofticioșilor, rândul morcovului. Iau frumos kilogramul meu și jumătate de morcov, îl pun în oală și pun peste zeama de la gogoșar. Așa că, pofticioșilor, 20-25 de minute, chiar și jumătate de oră, nu fac altceva decât să amestec din când în când, să nu se lipească și cam atât. Am să pun zeama de gogoșar și ulei rezultată de la gogoșar în tigaie și da, tot acum am să pun și ceapa. Ceapa, ai văzut și tu, noroc că am stors-o și am eliminat o bună parte din lichid. Că de nu, zeama din ceapă plus zeama de la gogoșar, aveam de așteptat cel puțin o oră până se evapora. Așa că acum o să fie și mai simplu. Pun ceapa cu grijă să nu mă stropesc în tigaie. Iau și amestec puțin, să se omogenizeze cât de cât totul. Am să pun restul de sare, adică o lingură și jumătate de sare. Sare de mare. Am să pun restul de frunzulițe. Sunt frunzulițe mici, undeva la 5 frunzulițe mici de dafin, le pun aici. Și restul de piper, adică o lingură. Piper proaspăt râșnit, proaspăt măcinat, cum vreți voi. Numai proaspăt să fie. Pun aici. Și am să sotez ceapa la foc mediu spre mic până când văd că uleiul se ridică la suprafață. Ăsta e și semnul că e gata. Da, pofticioșul, ceapa este aproape gata. Acum am să-i pun pasta de tomate sau bulionul de roșii ca să nu intrăm în conflicte, mai știu eu cu cine. Așa că voi pune 600 grame de pasta de tomate peste ceapă. Iau și amestec. Amestec bine să se omogenizeze totul. Nu vreau să fac prăjeală, repet, cum am spus și la celelalte zacuși, mă interesează doar să amestec ceapa cu pasta de tomate. Hai să aducem o la mare să facem, fraților, odată zacusca de ghebe, că nu mai pot de poftă. Și ia uitați voi aici ce de bunătăți. Da, toate sunt pregătite, le aducem pe toate grămadă și nu rămâne altceva de făcut decât un clocot scurt. Mă rog, nu chiar scurt, jumătate de oră împreună, cât să se cunoască între ele, să-și lase aromele și să iasă cea mai bună zacuscă de ghebe pe care ai făcut-o vreodată. Căci eu sigur ți-o garantez,
am făcut-o pe cea mai bună înainte să o gust. Hai să facem hora unirii, că uitați și voi aici ce de bunătăți. Am să pun ceapa în oală, apoi am să pun morcovul, 1,5 kg de morcov, sotat în zeama de la gogoșar. Până aici. Ce culoare frumoasă a rămas pe acest bol. Acum am să pun cele 5 kg de gogoșar, redusă la cantitatea ce o am eu aici. Evident, după ce a fost sotat în ulei, după ce a fost dată prin mașină, ia câtă bunătate asta, o pun aici în oală. Peste morcov, peste ceapă, peste pasta de roșii. Pun aici. Și acum, pofticioșilor, am să pun vedeta acestei zacuști. Și anume, aproximativ 2 kg de ghebe. Ghebe ce au fost curățate bine, au fost opărite, apoi lăsate la scurs, date prin mașină, sotate în acea zeamă de la gogoșar cu ulei și acum le-a venit rândul să le pun aici în oală împreună cu restul de ingrediente. Pun totul aici. Dau drumul la foc și încep să amestec până când se omogenizează totul. Mamă ce culori, mamă ce miros, wow, o să iasă o nebunie. Zacusca asta le bate de departe pe toate, pentru că e și mult mai gustoasă datorită ghebelor, dar și tehnicii de gătire. Așa că stați alături de mine să vă spun și cum e, nu de alta, să nu muriți de poftă. Și când zic nemaipomenit de bine, uitați și voi aici ce minunăție e în această oală. Wow, abia aștept să gust alături de voi, să vă spun cum e și să vedem dacă e ce trebuie sau nu. De fapt, toate zacuștele făcute anul acesta le-am făcut singur, spre norocul dragei și iubitei mele soții. Ca să nu mai spun de saci întregi ce au trebuit copți și curățați. Și dragii mei pofticioși, jumătate de oră o lăsăm să fiarbă la foc mic, amestecând din când în când. Și nu uitați, dați-i și gust, gustați și puneți ce trebuie. Puneți sare după gustul vostru, puneți piper după gustul vostru. Dacă vă place ceva mai picantă, puteți pune pastă de ardei iute sau chiar ardei iute în compoziție. Și apropo, chiar și eu am să pun, pentru că da, îmi place puțin mai picant. Și mă țin de cuvânt, uitați ce am eu aici, restul de pastă rămasă de la zacusca trecută. Dacă nu mă înșel, zacusca de fasole, pe care apropo o găsești aici sus la recomandări. Dai click pe i-ul acela și găsești zacusca de fasole. Foarte bună, foarte gustoasă. Hai să pun pasta de ardei iute. Am aici 50 grame de pastă de ardei iute făcută de soția mea. A făcut și ea ceva toamna aceasta. Pun aici. Am să gust și puțin să văd dacă îi mai trebuie sare și piper. Nu mai trebuie nimic. E bun așa. Iată mă din nou pentru a nu știu câta oară cu bucarele încinse la maxim. Urmează să punem zacusca în borcane și să degustăm această minunăție. Hai să punem în borcane. Este exact cum mi-am dorit să fie. Și o țin tot așa până umplu toate borcanele. Hai să le închidem ermetic pentru la iarnă. Mă rog, dacă o apuca. Bine. Uită-te un pic aici ce minunăție. Toamna ne răsplătește numai cu bunătăți. Și ar fi păcat să nu punem pe iarnă. Abia aștept să gust, îmi plouă în gură numai când mă gândesc la ea. Și sper să fie exact așa cum mi-amintesc, ba chiar mai bună. Pentru că o fac alături de voi pentru prima dată și de obicei îmi iese bine. Nu bine. Foarte bine! Hai să degustăm, să vedem dacă a ieșit ceea ce trebuie. Pun așa aici pe feliuță și hai să vedem dacă e ce trebuie. Wow! Wow, wow, wow! E nebunie! Wow! Sincer vă zic, dar vă rog să nu mă spuneți la mama soacră. E chiar mai bună și v-am spus eu că o să iasă nebunie curată, că doar o fac alături de pofticioși. Așa că stați să mai iau o gură, că tare bună! Iarna aceasta o să fie cu desfăț. Am zacuscă, am tocană, am tot ce-mi trebuie. Dragilor, acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc că m-ați urmărit. Ca de obicei, dacă aveți ceva de spus, lăsați-mi acolo jos un comentariu, îmi spuneți ce părere aveți despre zacusca de ghebe și ce să vă mai zic. V-am pupat și ne vedem cu drag data viitoare. Rămâneți flămânzi de amintiri și mereu pofticioși. Toate cele bune. Pa, pa! Wow! Ești un pic picantă, wow! Dar ce fain se simt toate. Auzi? Și ce mișto e? Foarte fain. Mamă.